ferma Lenei. Un an și o zi. E ora adevărului. Să vedem dacă tânărul armăsar își ține promisiunile. Cred că ne-am furat mânsul cel bun. Ăsta nu va face multă vâlvă. Lena trebuie să ajungă. Bine, Lena, ești în timp! Reține-l pe Mistral doar cât trebuie ca să nu se ambaleze la coborâre, da? Hai, Lena, bombardează-l! Dă totul, ești cea mai bună! Go, go, go! Roger, calul acesta e... Tunetul din Brest? Da, el e. Dacă trecem de obstacol, ne calificăm pentru turul al doilea. De tine depinde Mistral. Haide! Da! Hai, Lena! Bravo, Lena! Da! E bine, te-ai calificat în turul 2! Iuhu! N-a fost rău, Lena, dar nu-ți pierde concentrarea. Dacă vrei să participi la concursul național anul viitor, trebuie să treci de turul al doilea și să câștigi finala. Cu siguranță va câștiga. Ai văzut saltul? Credeam că-ți iei zborul! Până atunci, nu mai țipa ca un apucat de fiecare dată când trece Lena. Vei ajunge să-l sperii pe Mistral și va rata un salt. Cum zici că țip? Ia mai spune odată! Ca un apucat, ca un dement. Ce-ar fi să bem ceva cât timp se ceartă? Încurajezi pe Lena. Pe când tu, cu chestiile tale tehnice complicate, tu... Ei, așteptați-ne! Totuși e foarte bună. Dacă am auzit bine, calul acesta e al dumneavoastră. E unul dintre caii noștri, da. În orice caz, felicitări! Are potențial de campion. Precis că valorează deja o mică avere. Cea care îl călărea nu era proprietara lui, așa cred. Ura! A fost ultima noastră zi! Gata cu școala generală! Trăiască liceul! Și trăiască vacanța mare! Programul verii, plimbări cu caii, toți 4. Zile de plajă, seri în jurul focului, cu Angelo la chitară. Petreceri strașnice și trezit târziu! Fericire totală! Nu-ți place programul? Ba da, dar... Lena și Mistral vor câștiga. Niciun concurent nu se compară cu ea. Nu fiți prea siguri de voi. Uneori poți avea surprize când călărești un cal care nu e al tău, Lena. Ce vrea să spună? Sper că nu pregătește din nou vreo mârșăvie. Lasă-o în pace, e geloasă. În mai puțin de 48 de ore vor fi un an și o zi de când l-ai primit pe Mistral. Asta înseamnă că va fi al tău în mod legal. Și definitiv. Aștept asta de mult timp. Nu pot să cred că așa va fi. Trebuie să mă destind. Bine, ne vedem mâine la fermă pentru turul 2 al competiției. Să fii în formă! Haide, deschide-l. M-au primit. E grozav! Una din cele mai renumite crescătorii din lume te acceptă la pregătire. Sunt mândru de tine. Da. E calea cea mai bună pentru a-ți împlini visul, să-ți faci propria herghelie. Problema e că va trebui să părăsesc ferma, prietenii și... Angelo, e șansa vieții tale. Și apoi te vei întoarce vara viitoare. Da, știu. Abia aștept să-l revăd pe Mistral. Știi, ți-am vorbit de faimoasa ganaderie din Spania. Marea crescătorie de tauri? Îmi amintesc. Da, întocmai. Și eu, de fapt, ei bine, m-au acceptat. Și Lena? Lena! Fug la fermă! Ce se întâmplă? Privește, chitara îl sperie pe Juju. Juju detestă muzica. Detestă muzica ta. Mistral! Mistral! Lena, ești bine? Ce te-a apucat? Tipii pe care i-am întâlnit. I-am mai văzut, sunt sigură. Veneau de la fermă? Tipi? Nu, n-am văzut pe nimeni. Dacă îți faci griji pentru Mistral, n-ai de ce să te temi, Lulugi. În 2 zile e al tău. Angelo are dreptate. Ancheta de găsire a proprietarilor săi n-a avut niciun rezultat și nu l-a cerut nimeni. Aveți dreptate. Trebuie să mă concentrez la concurs. De fapt, ce voiai să-mi spui adineauri?
Oh, nimic. Nu mai amintesc. Hai, Lena! Bagă viteză! Dă-i bătaie! Hai, hai, hai! Nicio greșeală pentru ultimul concurent. Felicitări, Mistral! 2 minute și 21 Nu e nicio greșeală și un timp grozav. Ești selecționată pentru marea finală. Trebuie să o câștigi dacă vrei să concurezi cu Mistral în națională anul viitor. Asta vreau și voi face tot posibilul. Dacă voi ai locul întâi, regret să te dezamăgesc, Lena. E al meu. Oamenii aceia sunt cei pe care i-am întâlnit ieri. Hei, cu minte, Mistral! Șșt! A? A? Oh, nu! I-ai recunoscut imediat, Mistral. Sunt foștii tăi proprietari. Bună ziua, tinerilor! Acest cal ne aparține. Am venit să-l recuperăm. Cum dovediți că e al dumneavoastră? Iată carnetul de proprietate. Crescătoria Furș, numele Tunetul din Brest, armăsar anglo-arab, culoare neagră. În câteva ore nimic nu ne mai putea despărți. Nu vreau să te pierd. Ascultați, de un an mă ocup de Mistral. M-am atașat de acest cal. De un cal care nu vă aparține, domnișoară. Îmi pare rău. Oh, ce rușine, Lena! De luni de zile profiți de un cal pe care l-ai furat, iar acum refuzi să-l înapoiezi. Este deplorabil. Ar trebui să fii descalificată din toate cursele câștigate cu el. Pe voi nu v-a întrebat nimeni, așa că tăceți. Vreți să recuperați calul pe care acum un an îl duceați la abator? Să sacrificăm un cal de o asemenea valoare, domnișoară, delirezi! Oricum nu veți face nimic cu el. Mistral e sălbatic. Numai Lena îl poate călări. Cu câteva ședințe bune de dresaj va fi blând ca un mielușel. N-are rost să discutăm. Îl recuperăm și asta e tot. Armăsarul ne aparține. Bine, e al vostru, ce mai așteptați? Veniți să-l luați! S-ar spune că nu prea vă îndrăgește. Aduc camioneta. Avem ce ne trebuie ca să-l calmăm. Apoi îl vom urca. Acesta e chipul pe care îl voi injecta cu un pistol. Dar îl va durea! Nu, stai liniștit. Nu-l doare deloc. Trebuie să implantăm chipul mânjilor de până la 3 luni. Așa e legea. Chipul conține un număr. Când calul e pierdut sau furat, îl putem ușor identifica citind chipul și îi găsim proprietarul. Ține-l bine. Cu minte, frumosule. Aproape am terminat. Iată, totul e în regulă. Tată, dacă primești mesajul, sună-mă, te rog. E urgent. Proprietarii lui Mistral au venit după el. Hai, Lena, ia-ți rămas bun de la scumpul tău Mistral. Du-te să-ți scuipi veninul altundeva. Calul meu! Stai, poață mică! Pierdem teren. Alo, domnule Stener? Oh, oh. Hugo, nu reușesc să vorbesc cu Lena. Ce se întâmplă? Proprietarii l-au luat pe Mistral? Nu chiar. De fapt, Lena a fugit cu el. Poftim? Era ultimul lucru pe care îl putea face. Sunt pe drumul podului Karin. Trebuie să vă las. Alo? Regliz, întoarce-te. Alo? Totul e bine? Regliz, apropie-te ca să pot urca pe spatele tău. Ți se pare amuzant, mărțoacă ce ești. Dacă trecem canalul, suntem salvați. Hai, Mistral, ai sărit de atâtea ori. Doar nu vrea să sară. Mă tem că da. Accelerează, îi vom calma. Nu vor ajunge prea departe.
Mistral, ce se întâmplă? Ce e cu tine? O săgeată cu tranquilizante. Bietul meu Mistral. Știu că e greu, dar trebuie să continuăm. Dacă ajungem în pădure, scăpăm de ei. Hai, accelerează! Dacă intră în pădure, îi pierdem. Accelerez cât pot. Dacă nu ești mulțumit, treci la volan. Acolo! E pe partea cealaltă a canalului. A coborât de pe cal? Hai, am ajuns. Ah? Mistral, nu! Ridică-te, te rog! Trebuie să continuăm, Mistral. Ah? Ah? Nu! Lăsați-mă în pace! Calmează-te! Lăsați-l! N-aveți dreptul! Haide! Dați-mi drumul! Mistral! Ah! Nu! Mistral! Nu! Ah! L-au luat pe Mistral. Dar Mistral n-avea chip când l-a găsit Lena. Ei comit o infracțiune, nu? Poate, dar faptul că n-are chip nu înseamnă că nu e al lor. Dar îl duceau la abator. Nu-l putem lăsa pe Mistral la ticălosul ăla. Da, poate. Ar trebui văzut dacă... În fine, unii nelegiuiți fură mânji tineri. Îndată ce ating vârsta bună, îi testează în competiție. Iar dacă văd că au talent, le inventează o identitate și îi vând la prețuri foarte mari. De aceea nu le implantează chipuri imediat. Așa se explică de ce Mistral n-avea chip la aproape 3 ani. A fost furat de mic. E doar o ipoteză. Dar dacă e adevărată, certificatul lor e fals și Mistral nu le aparține. Bine, voi cere autorităților competente să verifice pe loc. Ar putea dura un timp, dar... Lena, fără imprudențe. Ajunge să ne uităm pe internet. Dar lăsați pe mine, sunt sigur că voi găsi. Și iată, crescătoria Furș. Nu e prea aproape. Mergem. Ai cititorul tatălui tău? Niciunul nu are chip? Ipoteza tatălui meu se confirmă. Îl sun. Tată, aveai dreptate. Ei! Am făcut turul mânjilor de aici. N-aveți ce căuta acolo. Plecați, chem jandarmii. Îmi pare rău, tată. Bine, Era furios? ne cere să plecăm. Va anunța jandarmii. Să nu rămânem aici. Mistral. S-a confirmat. Niciun mânz nu are chip. Au fost chemați jandarmii. Ce facem cu Mistral? Ce brută! Nu, Lena, vino înapoi! Nu te calmezi? Cum a reușit puștoaica să te călărească? Stop! Ajutor! Mistral! Sunt aici! Privește-mă! Totul e bine! Șșt! Nu-ți vor face rău! Ați riscat foarte mult. Arestați-i pe derbedei ăștia. Au intrat pe domeniul nostru pentru a ne fura calul. Mistral nu vă aparține! Minciună! Am pierdut armăsarul ăsta acum un an.
Era din crescătoria noastră. Da? Atunci haideți, arătați-le certificatul dumneavoastră. Ce mai așteptați? Și toți mânjii care nu au chip sunt ai dumneavoastră, poate? Iar eu am și câteva imagini interesante despre felul în care vă purtați aici cu caii. Bine, bine, să ne calmăm. Vom verifica toate astea. Încearcă să fugă! Stai! Haide! Haide, accelerează! Așadar? Am intuit corect. Crescătoria Furș se specializase în furtul și traficul de mânji, cărora le făcea acte false de proprietate. Așa au făcut și pentru Mistral? Da, Mistral a fost furat de mic și nu aparținea crescătoriei Furș. Asta e problema. Problema? Care problemă? Tată, mi-ai spus că după un an... Problema e că a trebuit să-i refacem complet carnetul de identitate și... Iată-l! Mistral are de azi o nouă proprietară. Oh, e cea mai frumoasă zi din viața mea! Nimeni nu ne va mai putea despărți, Mistral. De la moartea lui Zabu detestam aniversările, dar aceasta va fi cea mai frumoasă aniversare. Ei? Pe cine imit acum? Numele ei nu începe cumva cu un S? Angelo, recunoști ceva? Angelo! Îmi vei lipsi, Sila, dar știu că în absența mea ești pe mâini bune. În absența ta? Despre ce vorbești? Eu plec. Știi, la Ganaderia, pentru pregătirea mea în Spania. Mâine iau trenul. Dar nu mi-ai spus nimic. În fine, eu... Am încercat să spun, dar apoi a fost problema cu Mistral și nu voiam să-ți mai faci griji. Îmi pare rău. Mă bucur pentru tine. Visul tău se împlinește. Și al tău. Particip la concursul național de anul viitor cu Mistral. Dar fără antrenorul meu preferat. Hai, vino! Dacă e ultima noastră seară împreună, vreau să profităm de ea. Pe cine voi mai tachina când nu vei fi aici? Îmi vei lipsi, încăpățânatule. Și tu îmi vei lipsi. Ai mare grijă. Mua! Și nu te îngrijora pentru Sila. Îl vom răsfăța. Să ne trimiți poze și... Acum te las că mă apucă plânsul. Nu vreau să pleci. Ne vedem vara viitoare. E doar un an. Un an e mult prea mult. Nu spune asta. Uite, acum un an îl întâlneai pe Mistral. Un an și o zi. Și vremea a zburat. Da, așa e. Acum un an, Mistral mi-a schimbat viața. Prietenii mei mi-au îngrijit rănile, mi-au potolit temerile. Dar tu... Tu mi-ai răvășit inima. Un an e o eternitate, așa că nu-mi spune povești. Fără tine e atât de frig. Și n-am știut niciodată să-ți spun că
Această pregătire e șansa vieții tale. Vei reuși, vei avea herghelia ta. Sunt foarte mândră de tine. Cred că trebuie să urc, altfel voi pierde trenul. Angelo, haide, urcă. Un an trece repede, vei vedea. Vino, Lena. Diseară facem un foc de tabără la fermă. Iar eu voi cânta la chitară. Nici pomeneală. Hei, așteaptă, ți arăt eu. Vino încoace. Hai să vezi că te prind. Așteptați-mă! Angelo, întoarce-te! Hugo ne va sparge timpanele! Au dublat în limba română Anca Sigmireani, Ioana Dagău, Sorin Ionescu, Alina Leonte, Răzvan Vicoveanu, Richard Balind, Carina Chereji, Florian Silaghi, Alexandru Rusu. Traducerea și adaptarea Bogdan Piticariu. Regia Ion Ruscuț. Dublajul a fost realizat de studiourile BTI. Atunci când se așează în